Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe canalul meu. Deci, am mai fost în aceste împrejurări de foarte mult timp. Unii știți, unii nu știți. Eu mai aveam... bine, ăsta e singurul canal de YouTube pe care l-am. Doar că acum 2-3 ani am avut, nu știu, cred că one of my finest moments, efectiv, și aveam foarte, foarte multe clipuri cu cărți, publicam cu cărți. Deci de toate tipurile, nu știu, întrebări, haul-uri, ce am și ce vreau să citesc, tur bibliotecii, din toate chestiile alea. Și le-am știut toate la un moment dat, pentru că am avut o criză existențială, as we all do at some point. Și astăzi am revenit aici ca să mă reapuc, because why not? Pentru că, nu știu, m-a luat așa în ultimul timp, am un moment, am o perioadă, sper să dureze sincer să fiu perioada asta în care citesc și am așa un boost de energie ca să citesc. I look like a fairy. Așa. Și astăzi o să facem, basically, e un fel de haul, dar e un fel de și de ce am mai citit în ultimul timp. Este un haul pentru că toate cărțile astea sunt noi. Nu sunt foarte multe cărți, sunt 5, toate sunt noi în biblioteca mea. Le-am luat, cred că, pe 1 august. Și am reușit să citesc 3 din ele până acum, mai am 2, dar sunt superbe toate. Am să vă a sneak peek of them. Așa că, da, haideți să începem. O să începem fix cu alea pe care... Actually, cred că o să le iau în ordine în care le-am citit, ca să vă zic și despre ele. Nu o să fie un videoclip foarte lung, pentru că nu vreau să fac videoclipuri de foarte lungi, să fie așa istorici în boring, așa că o să fie scurte și scurt și pe 2, cum ar veni. Deci prima carte pe care am citit-o și mi-am cumpărat-o pentru că, nu știu, am văzut-o efectiv peste tot și una din prietenele mele a zis că a citit-o. And I was like, ok, era gen very hyped up și pe TikTok și peste tot. Powerless de Lauren Roberts. Deci, cartea, în primul rând, un moment de apreciere pentru cum arată această carte. Lumina, doesn't do justice, efectiv. Superbă, deci, superbă. E SF, e fiction, like, definitely fiction, dar este... Mie nu prea îmi place, îmi place să citesc romance, deci eu citesc numai romance. Toate felurile, dark romance, nu știu, de toate. Nu prea, cred că a fost printre singurele, dacă nu chiar prima carte fizic de genul ăsta pe care eu am citit-o. Nu pot să zic că mi-a plăcut foarte mult. Mi-a plăcut personajele, mi-a plăcut tensiunea dintre ele. It was giving, dar am impresia că în tipurile astea de cărți se pune accent foarte mult pe toată lumea, gen crearea lumii și a personajelor și așa, și dezvoltarea, gen tot, dar nu se pune foarte mult accent neapărat pe relația dintre personaje, adică ai mai mult accent pe ce se întâmplă și chestii, trestii, adică universul ăla. Și pot zic că îmi place neapărat, mie îmi plac cărțile mai mult. Nu pot să zic că lucruri care s-au întâmplat în viața reală, pentru că vă dați seama că totul e pură ficțiune, dar îmi place așa să mă gândesc că da, asta s-ar putea întâmpla în viața reală, cum o să fie cu una din cărțile pe care trebuie să fie reală, pe care am citit-o, cred că prima. Asta sau cealaltă? Cred că cealaltă. Prima am citit-o pentru că I couldn't wait any longer, dar dacă vă place SF-ul în sensul de, nu știu, seamănă cu Jocurile Foamei o leacă, deci dacă vă place tot ce ține Jocurile Foamei, sigur o să vă placă 100%, dar dacă sunteți mai mult pe genul de citesc romance și asta vreau să fie gen principalul plot din carte, nu aș recomanda neapărat, că le-am dat undeva la 3,5 steluțe, deci de-aia arată superbă, nu știu. N-am anotat un sens, gen, am subliniat citate din ea, dar nu am anotat pentru că nu-mi place cum stau în bibliotecă, că nu-mi stau gen bine dacă vreau să le pun on display și se văd chestiile astea margine. Și doar undeva la, cred că 500 de pagini. Hold on. 502 chiar. Nu știu, v-am zis, dacă vă place SF-ul, v-ar plăcea Young Adult. Dacă sunteți doar pe romance, nu vă recomand că nu prea e. Dar prima carte pe care am citit-o, chiar am fost foarte entuziasmată, deci nu cred că am auzit și n-am văzut-o la nimeni, nu cred că a vorbit, nu cred că, gen, din toți
booktuber pe care îi urmăresc eu, mai ales din afară, nu cred că aud nimeni de însă, dar cartea e foarte bună. Set on You de Emily, deci după câte puteți sura după copertă, este gym-related și eu am văzut gym-related și am citit gym-related, gen, era acolo sinopsisul cu așa, fitness influencer, bla bla bla, finding joy in the gym, a.k.a. me, a.k.a. eu, a.k.a. nu știu. Bă, deci când am citit, am zis, clar, trebuie să o am, deci nici nu mă interesează. E o carte destul de scurtă, adică la mine tot ce nu trece de 350 de pagini, 400 e o carte scurtă. Deci este superb. Deci este, nu pot să vă explic. Deci vă recomand, dacă ar fi să mă puneți pe mine să aleg acum dintre astea două, clar aș alege pe asta. Bine, cred că e un rol foarte important, joacă și faptul că eu mă duc la sală și am entuziasmul ăsta de sală și oameni de la sală și chestii trestii, dar, Doamne. Deci, basic, acțiunea fix acolo se desfășoară la sală, unde se întâlnesc acești doi oameni pentru că el îi fură spotul ei, locul, whatever, unde își face ea genoflexiunile acolo, like the bad bitch. Și, mă rog, it's a lot of tension, it's a lot of bickering și tot ciondănesc și așa, și foarte fine. Doar că la final să aflați că, de fapt, el anume a făcut asta pentru că el o plăcea pe dânsă la început. Like men. Yeah, man. Deci vă recomand, 100%. Dacă mai mergeți la sală sau dacă vă place sportul, vă rog eu frumos, și ziua este genială. Și are o parte foarte importantă din cartea asta, e că se axează pe, cum zice aici, shattering gym stereotypes. Se axează pe body positivity și ea e gen Kirby. We love that, efectiv. Nu știu, e o parte foarte importantă cu încrederea de sine și în toate postările ei, pentru care în cartea asta pasaje cu postările de pe Insta sunt foarte inspiraționale și motivaționale și, nu știu, eu se axează foarte bine și pe partea aia și aia mi-a și plăcut, pentru că fix despre asta e, nu știu, sala pentru mine, bine, nu vreau să vorbesc acum de sală, vorbim de cărți, dar pentru mine sala e mai mult și pe partea de mental decât fizic, ceea ce that says a lot. Apoi, pentru că n-am mai avut răbdare, efectiv, deci prima am citit-o pe aia, după am început Powerless și vreau să vă zic că gen am citit-o Powerless in one sitting, efectiv, that's not, I can't do that, pentru că am început asta. Oh, deci cartea asta, I swear to God. Într-un fel, gen, mi-a părut rău pentru că gen, eu citeam Powerless, dar am lăsat-o cum ar veni pe aia și am început pentru că aia era, v-am zis, nu, neapărat genul meu. Dar When Gracie Met the Gram de Mariana Zapada, dacă o știți, Mariana Zapada este the queen of slow burns, efectiv, nu scrie nimeni slow burns cum scrie femeia asta și o ador, o iubesc. Deci pot să vă zic că eu am citit primele 60 de pagini și eram deja, I was silenced, efectiv. Deci, voiam să o citesc atunci pe toată dată, logic că n-am putut, am citit-o în 2 zile, chiar e foarte groasă, are undeva la 610 pagini, așa zice, dar se citește atât de repede și mai are scrisul mare. De fapt, și comparativ cu alte cărți, chiar are scrisul mare. Deci, basically, despre ce vorba în cartea asta, nu v-am zis despre ce vorba în Powerless, că că nu-mi place. Despre ce vorba în cartea asta, femeia asta, fata asta, Gracie, gen singură pe lume, bla bla, pentru că familia ei a făcut niște căcaturi și a ales să se ascundă în loc să gen face the consequences of that. Și la un moment dat acest The Grom, care este the defender, bla bla bla, e supererou acesta, legit aterizează în grădina ei, în curtea ei. Și ea trebuie să aibă grijă și legit plot twist-uri, o grămadă, gen s-a întâmplat o chestie și eram, excuse me, sir? Like, mi-a plăcut foarte mult cartea asta, deci cred că slow burn e una dintre tropurile mele preferate. Legit, nu mă interesează că ai 600 de pagini, 700 de pagini, 800 de pagini, contează, I will eat it up every single time. Cred că e una dintre cele mai bune cărți pe care am citit-o de la autoarea asta și vă recomand, chiar vă recomand. Și acum, ultimele două pe care nu le-am citit, deci nu pot să vă zic despre ce e vorba, dar că am înțeles așa. Avem The Right Move de Lee Stoneford, e o serie, cred că se cheamă Mile High Series sau ceva în genul ăsta. Nu știu exact despre ce e. Dar... gata. Deci este acest Ryan și această indie și basically ea se mută în apartamentul lui. Și eu când am auzit Forced Proximity, I was like, yes, give it to me. Unii oameni ar zice că această copertă este odioasă, dar eu aș zice că are potențial, înțelegeți? Are potențial. N-am citit-o, are scrisul mare.
vreau să o citesc. Am să mai dau comandă. Știți, toate cărțile astea sunt de pe Nautilus, deci eu doar de acolo mi-au cărțile în engleză. Doar de acolo. Pentru că au prețuri foarte bune. Și basically reducere non-stop. So, that's that. Facts. Nu știu când am să ajung la dânsa, dar trebuie să mai citesc 2 ori sinopsul ca să-mi dau seama că, bă, chiar vreau să o citesc pe care e interesantă. That's it. E singura asta și cartea pe care am să vă arăt, singurele 2 cărți pe care nu le-am citit din fizic, pentru că eu v-am zis, bine, nu cred că v-am zis, dar nu mai citesc cărți pe telefon. Citeam 10 de cărți pe telefon, dar nu mai citesc pentru că mă dor ochii. That's that. Ultima carte. Bride. Deci, vreau doar să vă zic, vă rog frumos, această carte e esteticul. Bine, we're not matchy, dar esteticul meu interior este această carte. Negru, alb, roșu. God, I love that. Deci, în primul rând, coperta este superbă. Hailey Hazelwood. The one. Efectiv, toate cărțile ei cred că sunt virale. Și este Arranged Marriage. Dacă nu știți, vă zic eu acum. Tropul meu preferat este Arranged Marriage. Și dacă punem și Slow Burn, dacă punem Forced Proximity and Missed Lovers, combinații perfecte. Asta este Arranged Marriage, nu știu nimic în afară de faptul că ea este vampir și el e, what is he? Alpha. El este a wolf. Yeah. Deci, that's about that. V-am zis, nu știu nimic, dar am auzit Arranged Marriage and I was like, I need to get it. Este destul de scurt și că v-am zis. Eu și cărțile scurte. Nu știu câte pagini are. Nici 400. Am crezut că are gen de intrare drăguțe fiecare capitol. Că unele cărți au la fiecare capitol zi de intrare drăguță. Mă rog, I can't wait. E o leacă așa în 3D. 3D. Se simte foarte bine cartea asta, I don't know why. Deci, în ziua în care am primit coletul ăsta, v-am zis, cred că a fost cea mai multă zi din viața mea. Eu mi-am mai cumpărat, mi-am mai comandat cărți foarte mult timp, pentru că am avut, v-am zis, le citeam pe telefon și nu prea, nu știu, nu găseam de ce le-aș cumpăra fizic dacă eu le citesc pe telefon, plus că unele nu se găsesc, majoritar cărțile pe care voiam eu să mi le iau nu se găseau, sau dacă se găseau, de exemplu, astea la Mariana Zapada, unele care sunt peste 100 de lei, like, who am I? Și, nu știu, am să mai dau comenzi, am 100.000 de cărți în favorite și în coș, but that's another story. Dar cam asta a fost clipul de azi. Astea sunt noutățile din biblioteca mea, cărți pe care le-am citit în august, ce am mai citit, vreau să citesc legit 2, dar e ok că am și alte chestii care să mă țin ocupată pe perioada asta. Nu știu ce va fi următorul videoclip. God knows, poate cu unele cărți din bibliotecă, poate, I don't know, chestii despre sală, pentru că facem și asta, chiar dacă am și un TikTok, tot Mariana Zrea mă cheamă pe TikTok, acolo am să postez și ghitarele mii și chestii de sală, storytime-uri, haul-uri diverse. Deci, da, dacă v-a plăcut, abonați-vă la canalul meu, nu știu, like, cum era, like, toate cele, like, please, nu, glumeam. Cam atât. Ne vedem în următorul clip.